Eu sunt un terorist și vreau să te numai eu nu încă mie nu s-a cu țigări bomba plașcă de timp și-am sopim noi am uiat țara și-a plecutem din cer de toxici ca o poveste dispărute. Unde ai, eu te voi găsi. 25. Căpătă la mine. Noapte să și Pășeam și îi mai bun și vedem cu căprile Давай. Ой, да что съездили там? Пожары. Hai că filmezăm, da, давай, все. Nu, a cânt original, da? Da. Stați cânti original, șoapă. Cânt original, despre cărți. Băi, sau, nu trebuie să luăm cu Băi, da. Am privit-o Da. ultima oară, lacrimile curgeau, erau atât de amare, mă ruga să nu uite, dacă-i ultima vară, iar eu spuneam, așa iubire nu moare, nu știam că era ultima noapte când puteau fi atât de aproape, îmi amintesc doar vorbe de șarte, când o priveam. Ultima privire mea rămas în amintire, ultima dezamăgire nu o pot uita. Oriunde ai fi, eu te voi găsi, oriunde tu ai fi, eu te voi găsi. Unde noapte sau zi te voi găsi, în sinea mea când voi iubi, dulcea mea și Cabra mea. Te voi fi noapte, sub cerul plin de stele, te voi fi ca însurile mele, dulcea mea, cabra mea. Ce seară, când încerc să adorm plâns și ascult, să iei preferate să faci să știi. DJ Săr. De aproape să-mi vezi. Mișa Live. Gata, stop. YouTube, eu nu. Eu îl pun